nu cunoșteau pe Mihai când am rămas sărcinat. Eu în nicio relație nu am pus problema căsătoriei. Eu l-am cerut pe Andrei. Nu cred. Am crezut că 4.000 de euro să fac ceea ce ai făcut și tu pentru că n-ai mâncat mărar. La mare și merge. cu tine la soare. Ne iubim. Fetelor, nisipul fierbi. Parcă nu ne plăcea de Andreea Bolanu. Andreea Bolani asta? Da. Doamne, nu mai cred așa ceva. Adică ce vrei să spui? Dar ce trebuie să dau context? Nu? Din cauza Andreei Bălan am început să mănânc mărar. Și mie nu-mi plăcea mărarul. Și știți de ce am început să mănânc mărar? Pentru că Andreea s-a dus la Capato sau nu mai știu unde și a zis că i-au crescut țâțele pentru că am mâncat mărar. Și eu am crezut, Andreea, te-am crezut. Andreea nu-mi plăcea mărarul și îmi venea să vomit când mâncam și totuși am făcut-o. Și nu mi-au crescut deloc. Am dat 4.000 de euro. Stai mă, că mi-am crezut că 4.000 de euro să fac ceea ce ai făcut și tu pentru că n-ai mâncat mărar. Drina, vrei să ne spui ceva legat de asta? 4.000? Da, cu niște ani. Da, 7 ani ai spus. Da, dar stați așa să vă zic altceva, pentru că situația e și mai amuzantă. Maica mea, în primul rând, nu înțelegea ce se întâmplă. Dintr-o dată ceream și în mazăre și în orice mâncărică făcea ea, voiam mărar. Eu, care mereu eram anti-mărar, orice făcea și punea mărar, nici nu voiam să aud, nu-mi plăcea nici cum miroase. Mă rog, în fine, m-a lăsat ea ce m-a lăsat și la un moment dat i-am zis adevărul, i-am zis, băi, mănânc, am văzut asta, maică mea și-a dat seama că femeia prinde bulgarii și mi-a dat această idee, ca să nu mă mai forțez să mănânc, mi-a zis, hai să-ți luăm tinctură de mărar de la Plafar și să te dai. Care-i faza? Hai și tu. Cafe, cafetele, haide, vino și tu. Cafe, cafetele, cafe, cafetele, toate patru la un loc. Cafe, cafetele, cafe, cafetele, haide, vino și tu. Cafe, cafetele, cafe, cafetele, toate patru la un loc. Cafe, cafetele. Nu pot să cred. Doamna Georgiana, cum ai ajuns la această concluzie? Ca să mă ajute. Problema e că eu în fiecare seară când mă puneam la somn, miroseam mâncărică de cartofi. Cu mărar. Băi, groaznic. Și ca să vedeți cum funcționează placebo, că m-am dat câteva luni, mă uitam în fiecare lună la mine, băie, și eram Parcă ți pe ceva. au mai crescut. Ideea e că am căutat și pe tâpul și exista și pe tâpul acest mit că probabil acolo a văzut și doamna Andreea și de-aia a putut să zic această minciună ordinară, apropo. Băi, avea silicoane, doar că pe vremea aia nu se dai seama așa ușor că nu vedea la toată lumea. Că nu vedea la toată lumea. Și oricum, în continuare există această minciună la unele fete. Da. Nu sunt operată la nas, așa e nasul meu, sau nu mi-am pus silicoane. Viața de semn, de fapt, dar dacă Eu nu înțeleg de ce știu cum a ajuns să fie mai mic și perfect. Da. Înțeleg care-i faza, că de asta Mare. și ea, din nasul mare și gen așa sunt eu șmecheră, așa m-am născut eu sau așa, mi le-am crescut eu singură cu mărar. Cred că poate trebuia să mănânc o tonă și n-ai specificat cât, probabil am greșit eu, nu știu. Mă rog, da, Adelina, vrei să spui ceva? Nu, îmi place foarte mult cum cântă. Vezi? Și pentru asta o iertăm, e foarte ok. A ieșit vreodată ea public să recunoască că a mințit atunci? Nu, dar ea în continuare susține. Adică nu știu știre din asta, dar ea nu are Susține că nu are? care Nu a recunoscut niciodată? Eu n-am citit nimic în presă despre asta. Deci minți în continuare. Minți în continuare. Mi se pare că oricum nu mai e de interes. Da, nu mai e de interes. Da, și oricum atât de normal în ziua de azi încât nu. Da, și oricum de televiziune. Că poate doar așa mai bine și eu în față. Da. De ce ești la Valeria? Vreau, de ce mă duceți în starea asta? Pentru că merită, frate, eram doar un copil și am fost bagiocorită. Și cine știe că scufiam, câte fete au mâncat mărar. Sări vremii, da? Exact, de pe vremea aia. Da, te uiți la ei ca la niște exemple și ce faci? Ajungi să te frustrezi și să nu-ți accepti propriile forme, propriile calități? Da, și acum te critică oricine, orice spui pe internet. Influențați copiii, mă scuzați, da. Da. Deci vorbim de acum niște ani.
Da, doar că nu aveam acest termen de influencer și nu era nimeni prea aspru criticat atunci. Da, mă rog, eu asta am vrut să spun, poate vreți să-mi dați banii înapoi, doamna Andreea, să mă despăgubiți, pentru că eu chiar am suferit. Da. Mă rog, Ținând cont de inflație. Da. nu mai contează. Și dacă sau mi dați direct mie, doamna Andreea, că mă ocup eu, Vrea și ea, că a înțeles că nu merge cu mărar și n-are rost să se mai chinuie. nu știu ce pe afară a fost domnișoara Dobrica aici de față. Poate era contrafăcut Alfia. De fapt, e funcțional, E posibil, da. Apropo, mi-am comandat eu de la Freshful zilele trecute și mi-au trimis un box de Pepsi Max Gratuit. cu aromă de înghețată de vanilie, o chestie din asta. Dar și nouă ne dau mereu chestii gratuite, cola și Pepsi. Deci vrei să primești ceva. Că la un moment dat, Fresh, ce tari sunteți, am vorbit despre voi zi și noapte. schimba subiectul. Da, exact. Bun, despre obsesii, eu am o întrebare că pe mine mă roade ceva, eu sunt curioasă dacă cineva din această încăpere nici mai verifică ușa de la intrare de 3 ori înainte să se culce dacă e încuiată sau nu. La mine se încuie automat când o închid. Scuze-mă, am uitat că tu stai. O verifica O verific. Ar fi verificat oricum. Da, n-aș fi avut încredere într-o ușă. Dar cine știe când se strică. Tu o verifici? Dacă o verific, cred că o verific de minim 5 ori. Și problema e că noi avem 2 uși și pe una am stricat-o. Iubitul meu o să afle acum că eu am stricat-o. Probabil el crede că s-a stricat așa de la sine. Pentru că e o ușa de la terasă care se închide așa, știți cum se închid termopanele, stilul ăla. Și eu mereu o închid și după trag așa un pic de ea. Da. Și cred că s-a slăbit ceva acolo la clanță și a început să se deschidă singură noaptea. Asta e problema. Și acum, înainte să mă culc, ușa de la intrare o verific de cam de 3 ori, mă duc la ea și fac așa să văd că nu mai merge să fie încuiată. Și după mă duc și la ea de la terasă și trag așa de câteva ori de ea. Mă duc în pat, mai stau un pic și zic, cred că s-a deschis. Și de unde ți se trage? Iar, poftim? Și de unde ți se trage frica asta? Unde mi se trage? De la videoclipul al nostru. Nu, deci voi nu știți. Știu. Vai, am făcut un videoclip vis-a-vis de ușa asta care se închide singură. Eu eram dezbrăcată, mă rog, Știu, asta care... cu halat, cu halat, cu cizme cu tot, cu prosop în cap, dar îmbrăcată, normal. Da. Am ieșit pe ușă, Fără telefon. fără telefoane, fără eu, noi ne filmam. Și am zis Și Alexandra și zis, am închis ușa ca să pară mai pe video. și după noi Filmarea fiind pornită. Da. Halat. în halat, Am pus-o pe cap. și era și Și cu locuri și cu geantă. Și cu câinele în brațe. Și cu Și a trebuit să ieșim din de băiatul de la Fan Curier, zi de băiatul de la Fan Curier, de nou frumos, care ne-am întâlnit pe scară. Da, ideea este că nu aveam telefon și ne-am întâlnit cu un băiat de la Fan Curier, cred că era, i-am spus, dă-mi și mie telefonul tău să sun pe cineva. El credea că facem o glumă sau eu și camera asta ceva. Că era mai se uita numai la Alexandra, că nu înțelegea ce caută nebuna asta. Telefonul, că Nu, nu, a zis, nu, eu nu fac asta. zic, da, Fratele meu ți-a cerut telefonul, nu te-am pus. adică Cu filmare cu el. Dar poate că voia să obțineți numărul lui de telefon și doar așa. da. Vă băgați în seamă. Da, nu știu dacă cred. Jesus. Da. Ideea finală este că nu ne-a ajutat prea mult și a trebuit să... Ne-a dat doar că am sunat-o pe maică mea și maică mea a zis da și am apucat să zic, auzi mami, și s-a închis telefonul că i s-a descărcat acestui domn și maică mea a rămas așa. Am sunat-o de pe un număr străin și am zis doar, auzi mami. Filme, da. Da, și după am găsit-o pe femeia de la curățenie pe scară și am cerut și telefonul. Am sunat-o pe maică mea ca să-l sune pe Daniel, ca să-l sune pe Cuza, că eu știam doar numărul ei și știu doar pentru că are același număr. Eu nu știu niciun număr. Dar o cifră diferită, de-aia știu, că nici eu nu l-a ști. 0792. Așa, și maică mea l-a sunat pe Daniel a sunat pe Cuza, care și el a fost cât ce fără cheie. Da, adevărat. El a zis, nu mai au cheie, că ai tu. Zic, băi, ia totuși. Da, chiar a fost. dar el nu mai știa dacă luase sau nu. Eram în dubii. Și până la urmă am ieșit din bloc. Alexandra a zis, băi, să sărim gardul, că ei stau la parter și au curte. Și hai să încercăm să... Aveam geamul apartat, știi? Da, aveam geamul apartat și zic, băi, hai să vedem ce facem. Da, Un patent, nu mai știu cu ce, cu șurubelniță. Am băgat mâna pe unde era geamul rabatat și am dat cu șurubelnița în clanță, cum naiba se numește, mâner, da. Până am lăsat-o în jos, am deschis geamul cu ușa, cu doamne, am tras geamul cu mâna spre noi,
până l-am lipit ca să-l pot împinge să se deschidă de tot. Deci din lecția asta trebuie să învățați să nu vă lăsați geamurile rabatate, pentru că e foarte ușor să intre cineva dacă se Și rabatează. oricum, dacă aveți nevoie să faceți spargeri sau ceva, puteți să ne contactați, pentru că noi Imediat. știm cum să punem problema. Toate lucrurile astea au fost filmate de camerele exterioare. Da, am filmat, am pus Cu Alexandra, cu Sopru, cu Freia, iau pe Freia, poșița aia, geanta aia. da, și în tot acest timp, O să punem și aici niște cadre. în tot acest timp Motani stăteau în casă și uitau la noi așa. Și eram în Deci mă gândeam numai că în capul lui era ce proste sunt astea, deci nu mai pot ființele astea. Care? Exact. Viața noastră depinde de astea. Este așa, da. Da, a fost... Da, mai avea ce povesti dacă nu s-ar întâmpla. Da, și așa cu OCD-ul și după ce verific ușile astea de 6 ori, de 3 ori una, de 3 ori alta, uneori fac și filmări, pentru că dacă am o perioadă mai stresantă, OCD-ul se agravează și ajung în situația în care nu mă mai cred deloc. Adică eu știu că am încuiat-o, dar nu mă mai cred. Și încep să fac filmare. Doar că nici filmarea nu mă aștept la ușa de la terasă, pentru că după mă duc în pamoi la filmare și zic, n-ai tras tu suficient de tare, de fapt e deschisă. Și după o iau așa, pe la încălțămintea de la intrare le așez pe toate așa să fie drepte. Mă duc, mă pun în pat, arăjez perdeaua, să nu cumva să fie îndoită pe undeva sau ceva și... Mă bucur că e și Mihai martor la această discuție. Eu am o singură obsesie. Care? Să fac curățenie înainte să ies din casă, că atunci când mă întorc după câteva zile... Să fie curat, da. Asta nu mi se pare neapărat obsesie, mi se pare așa o chestie de confort. Normalitate, nu? Da. Zice Mihai, dar e ceva normal să faci asta. Mihai e așa în spatele camerei. Să faci Ce vrea să însemne asta, Da. dar e ok. Pentru că e, nu știu, când te întorci de undeva obosit să găsești casa curată decât să găsești dezastru. Nu mi se pare asta o obsesie. Eu oricâtă curățenie aș face, am 2 pisici care devastează casa de fiecare dată. Găsesc întotdeauna chestii sparte, găsesc întotdeauna păr peste tot, mâncare desfăcută eventual și mâncată. Și nu, Da. e doar obsesia. Dacă la gură întreba Alexandra, putem să mâncăm azi? Pistoiul nostru merge drumul singur la apă, de la robinet. Mai am văzut. Dar grijă să pun un elastic de păr sau ceva, să nu nu închizi, da. robinet. Hai. Nu unde. Dar vreau să știu de Adelina. Da. Bine. Tu verifici ușa de la intrare? Da. Sau ai tu din asta șmecheră care se încuie singură? A mea o încuie soțul. El e cu... Vezi dacă ai verificat, dacă nu știu ce. Nu mai Vezi că spune, vezi dacă ai soț? Nu mai verific că care să îndrăznească să intre peste mine cu mușchești, adică totuși. Adelina, Băi, adică da, dacă la modul dacă ar intra cineva peste ea și vedea, ia mă și, ei, ce faci? Na, hai, că din câte așteptam să stau, să nu mai muncesc. Știi câtă treabă am azi? Mi s-a luat la un moment dat de chestia asta, de groaza asta. Aveam, în schimb, când eram mică, eram un copil super anxios, dar super anxios. Eu. Chestii de genul, nu știu, dacă atingeam laterala scaunului cu mâna dreaptă, trebuia să ating și cu stânga. Dacă atingeam mai tare cu dreapta, stai să ating mai tare și cu stânga și acum să fie exact numărul egal, cu o frică din aia de dacă nu o fac, mor. Da, și Am mesajele alea de pe Messenger, știi? Trimite mesajul ăsta la 10 persoane Da. sau... Păi cred că la mine de acolo la început. Și oricum și eu la fel și când eram mică, eu înainte să mă culc, aveam niște păpuși și nu mă culcam până nu le întindeam pe toate, una lângă alta, drepte și le înveleam. Nu mă culcam. Deci pur și simplu nu... Oare doar eu n-am avut chestiile astea? Nici eu. Nici tu, nu? Dar știi, acum că pe măsură ce vorbea de la mi-am dat seama, cred că de ce nu. Ai mei locuiesc la etajul 4, ultimul apartament. Ei niciodată nu încuia ușa, nici noaptea, nici până la... Vorba maică-mei, până la mine se plictisește să încerce toate ușile. Și niciodată n-am avut treaba asta. Pe mine mă mai lăsau ai mei singură, că maica mea a lucrat la o benzinărie și prindea schimbul de noapte și tata venea mai târziu. Prindeam câteva ore singură acasă. Și cred că era ceva, nu eram nici la grădiniță, ori era după grădiniță și stăteam câteva ore singură, o chestie de genul. Eu, la vârsta aia? Da, dar era ce... Da. Și eu am stat singură la grădiniță. Și eu stăteam, da. Cu asta, punct.
a bătut cineva la ușă, eu știam să descui ușa, atât. Deci știam că nu trebuie să vină nimeni, am întrebat cine e și mi s-a zis tata. Și am descuiat și nu era tata. Era un vecin care, nu știu, cred că avea ceva probleme cu alcool, voia să împrumute niște bani de la tata și m-a întrebat dacă tata e acasă și am încremenit. Și am zis doar, nu ești tata? Am izbit ușa și am încuiat. Și am zis lui tata când a ajuns acasă și eu sunt singură la părinți și sunt singura fată a lui tata, da? Cred că nu l-a bătut, doar de teamă că sunt în continuare cu noi în bloc. Dar mai făcuse asta vecinul respectiv la cineva și am înțeles că ăla n-a bătut. Deci tot a fost... Legea compensat. Da, dar a fost ceva foarte nasol, adică nu. De atunci m-am speriat super tare și am început să am fricile astea, anxietățile astea, dar n-am știut să pun degetul pe ele și să le zic alor mei, știți, m-a trigăruit treaba asta. În schimb, le ziceam, se întâmplă ceva dacă, nu știu, uiți scaunul întors cumva, știi, nu era într-o poziție și ai mei ziceau nu. Deci mi-au tot zis nu, constant, până când la un moment dat am fost ok, poate că toată lumea din jurul meu are dreptate și nu se întâmplă nimic rău. Asta a fost. Da, chestiile astea pornesc de super mic. Da, apropo de asta cu stați singur acasă și pe mine m-a lăsat maică mea de la 5 ani, mă lăsa la niște vecini super în vârstă, dar nu-mi plăcea de ei și am zis că vreau să stau singură. Dar că maică mea avea încredere să mă lase să stau singură pentru că mi-era atât de frică încât nu ieșeam din cameră. Îmi lăsa o tăviță cu mâncare din cameră și mă duceam doar la baie, că mi-era super frică, stăteam acolo închisă. Am copil de 5 ani și nu știu dacă aș putea să fac asta. Da. Adică nu, dar bine, chiar nu mai știu la cine mă uitam, cred că la Grasul XXL sau ceva într-un podcast în care spunea că, voi vă dați seama că la 5-6 ani ai noștri ne trimiteau după pâine cu cash în mână să ne ducem să cumpărăm pâine până la magazin de la colț și noi nu le lăsăm copiilor nici 5 minute să, nu știu, să niște momente din astea. Să aveam să zic, era și chestia asta, tot vorbea cu vecinii. Da, adevărat, când mergeam, țin că eram copil și mergeam și cumpăram țigări, frate. Cumpăram țigări de la magazin. Și pe drum te întâlneai cu tot cartierul, vorbeai cu toată lumea, te știa toată lumea, știa toată lumea. Aveam 6-7 ani, adică nu era o... Acum nu te mai știi, nu mai vorbești cu vecinii de pe scară. Și nu vrem să ne știm. Da. Nu ca și cu mamă, vai că nu... Eviți. Da. Adică dacă auzi că este un vecin înaintea ta din apartament, mai stai un pic să plece și după ieși tu la modul ăla. Treaba asta, uite. Mă rog, eu am zis așa, că stau la casă, nu-i aud când ies, dar mă rog, ca idee. Credeam că ești prietenă cu vecinii tăi, nu știu, Daniela. Păi sunt prietenă, culmea că la noi este o comunitate, mă rog, nu sunt prietenă cu toți, dar e niște o chestie asta. Da. Am la cine să mă o să cer, nu știu, niște zahăr sau ceva. Nu zahăr, nu mănânc apă. Sau poate chiar ei mi-au Hai să vorbim despre presiunea socială, că tot vorbim de comunitate și vecini. Da, presiunea socială de a spune țâțe, Andreea. N-am uitat. La mine, presiunea socială a avut urmări. Presiune socială pe voi au pus mai mult bărbații sau femeile? Adică tu, presiunea socială cu sânii, de unde ai simțit-o? De la bărbați. De când eram mică, de la școală, eram mică, am avut ghinionul să ne mereu, sau cel puțin așa țin eu minte, nu mai știu, în școala generală cu fete care erau mult mai dezvoltate decât mine și cumva aveam și cercul contează foarte mult. Și vedeam toate aceste fete în jurul meu și normal că eu dacă eram mai singură, eram cea mai slabă, cea mai înaltă și fără țâțe, eram denumită păluga, logic, deci chestii care acum în ziua de azi a devenit Cine zicea păluga? De colegi băieți. Pentru că mă comparau cu tipele la care aveau sâni, erau mai robuste, așa, mai eram așa, o chestie, un firicel. Și am avut și o fază din asta când mi-am pus pernițele maică-mii de la sutien, cu șapola care se băga în sutien. Îmi băgam acolo, mi să am și eu ceva, mă rog, se vedea nașpa, că din profil, logic că nu era nimic înăuntru și rămânea așa. Sutienul rămânea așa, mă rog, i-am încercat. Și eram afară la zăpadă cu niște copii și mi-au căzut pernițele pe jos și a râs atât de tare un băiat de mine încât am zis, no, eu o să am țâțe, nu știu cum, dar o să am. Și am pus la rândul meu această presiune pe ai mei. Deci eu de la liceu, din clasa 9, până când m-am operat, le-am zis mereu, mie trebuie să-mi pune silicoane. Până la urmă i-am zis, că nu mai merg la plajă în viața mea dacă nu pui silicoane. Uite, am avut presiunea asta socială impusă de profesori, pentru că eu am terminat liceu de coreografie din clasa 7 până în a 12-a, deci balet, și trebuia să fii slabă, dar slabă
Daniela e grasă, ca să înțelegem, așa trebuia să fii la balet. Ești Slabă, extrem de nesănătoasă. slab. Da. Și întotdeauna nota mea începea de la 9-8. Adică niciodată eu n-am început balet, n-am avut niciodată 10 la balet, să ne înțelegem. La mine nota începea de la 9. Și știi bine, dacă le se părea lor că sunt un pic pufoasă, 8. Eu întotdeauna m-am considerat grasă, deși dacă vă răpoze din liceu eram extrem de slabă. Și am crescut cu chestia asta că mereu sunt grasă, că trebuie să slăbesc. Eu practic toată viața mea am fost la dietă, deși n-am mâncat și prost pe lângă și am avut și perioade când am fost mai plinuță. Dar am rămas și eu am în continuare chestia asta de a fi slabă și în continuare mă lupt cu kilogramele și cu mersul la sală și diete și... Da, îți rămân niște chestii. Mi-am dat seama târziu, vreau să spun, că am avut chestia asta, da, din cauza profesorilor, dar nu e vina lor neapărat, ci așa era și este în continuare mentalitatea asta. Eu cred că e vina lor. Cred că tu, în calitate de profesor, ești primul influencer care își pune amprenta pe copil și trebuie să fii foarte atent ce spui și ce faci și ce transmiți. Da, dar oamenii nu erau așa de conștienți înainte, pentru că și acum dacă întreb generația de pe vremea lui Ceaușescu să spună hai, domnule, că așa am crescut și noi și n-avem nimic. Da, și hai, dar nu-ți dai seama. Și transmiți copiilor tăi, automat. Știu, dar e nu mai așa cum era înainte. Înainte, acum toată lumea spune că sunt prea sensibile și acum nu mai spune nimeni nimic. Și într-adevăr, nu poți să fii nici în extrema cealaltă în care nu-i spui nimic rău unui copil, nu-l critici niciodată, nu-i pui niște limite, că unii s-au dus. Da. Partea cealaltă, nici aia nu e ok, dar trebuie să ai un echilibru și nu poți să spui unui copil că e gras. Dar într-adevăr la balet, că și eu am făcut balet, mereu era treaba asta cu greutatea, trebuia să fii, nu știu ce, băț. Știți că cele mai lipsite de încredere de sine sunt modelele. Pentru că tot timpul au partea asta de criticate. Ia și de probleme, gen, cum se numește, bulimie, când îți provoci singur... Da. Am dat și una asta la un moment dat. Da? Da. Dar nu încercam să mă fac să vomit, mă temeam că am mâncat prea mult, că am făcut ceva și începeam să ignesc, pur și simplu. Da. Era să scapă fanta aia. Și m-am speriat un pic. Că e foarte greu în momentul în care ai fost grasă, nu o să zic că am fost plinuță, că eram grasă. În momentul în care ești grasă, mintea ta e blocată pe faptul că ești grasă. Deci eu, ca să îmi dau seama cum arată corpul meu real, eu mi-acopăr fața cu mâna, cu un deget, ca să văd doar corpul. Eu dacă văd și chipul meu, nu pot să asociez că da... Interesantă chestia asta. Ok. Interesantă chestia asta, că și eu câteodată mă mai uit la mine și îmi critic anumite părți ale corpului, nu știu, și când mă văd într-o poză, sunt gen, băi, mai sunt sănătoasă la cap, adică, nu știu, uneori mi se pare că sunt prea grasă aici între picioare și după mă la o poză și mi se pare că am două bețe înfipte în cur, mă scuzați. Și... Care cur? Scuze la curul ăsta pe care nu l-am. La modul ăsta, nu? Mihai, de ce râzi? Da, Mihai, ai ceva să ne spui? Ce bun ești, da? Să facă complimente altor femei. Da, am observat. Numai de rău mi-a zis până acum. Ai ceva să spui? Mă, dacă zicea de sânnici, atunci nu era bine. Deci hai să... N-are ce asta așa. Fiecare cu ce are. Mie mi se pare foarte sănătos să ne facem noi ca femei complimente între noi. O, Doamne, da. Ați văzut cât de mult când vedești? Balcanicele, e foarte greu. Poți să te complimenteze 10 bărbați, dar nu te trece la fel. Da, dar și mie îmi vine greu. Adică mult mai ușor gândesc chestia asta despre o femeie, dar nu știu, parcă mi-e greu să-i spun, pentru că am primit și de multe ori niște reacții din alea, gen. Și ca să vezi, vis-a-vis de complimente, m-a complimentat Valeria. Mi-a spus ce frumoasă ești și mi-a spus ce vrei de la mine. Zice, vrei. Asta. Eu am treaba asta. Dacă eu primesc un compliment, nu știu ce roche faină ai, eu îți dau toate detaliile despre roche, unde o găsești, ce am luat-o la reducere, când, în ce colecție. Why? Că, da, poate nu vrea să știe toate astea, ci pur și simplu că stă bine pe mine. Cel mai rău este când răspunsul meu este
Shane. E de pe Shane. E de pe Shane. Dar când vă face cineva un compliment, puteți să ziceți pur și simplu mulțumesc sau simțiți nevoia să spuneți și tu ești foarte frumoasă, fată? Depinde. Adică știi să primiți complimentul? Da, am învățat să-l Ok, primesc, că am observat că multă lume nu știe. De asta zic că unii oameni te pun în niște situații inconfortabile când le faci un compliment. Cred că persoanele care nu știu să primească nu au nici încredere automat. Foarte posibil, da. Eu, de exemplu. Eu cred că eu am învățat-o târziu. Am învățat-o după ce am devenit mamă și dacă ne raportăm strict fizic, toate schimbările astea care au venit la pachet cu sarcina, nașterea și așa mai departe, cumva m-au adus la o formă în care chiar îmi place de mine. Sunt mult mai mișto decât eram înainte de a fi mamă și atunci mi se pare că și lucrul ăsta mă validează și vine în linie cu ceea ce știu eu despre mine deja. Adelina confirmă de acolo din spate că e de mult timp cu ochii pe tine. Da, am văzut procesul. A fost mereu mișto, dar într-adevăr a înflorit după ce a născut. A avut o altă sclipire. Pe toate planurile. Glow up. Înainte de când te-am cunoscut pe tine. Soțul a spus că dinainte. Era Cred că contează foarte mult partenerul. Nu foarte mult. Unii bărbați te pot face să arăți în ultimul hal. Da. Dar mai avut și exemple de femei care după ce s-au despărțit, mamă, zici că Mare glow up. de asta mi se pare atât de tristă, pentru că în loc să încerci tu să fii cea mai bună versiune a ta, indiferent de circumstanțele în care te afli și capitolul, adică oricine vine în jurul tău, vine nu să te completeze, tu ar trebui să fii deja completă și să știi foarte bine despre tine lucruri, dar multe dintre noi, că trebuie să o dăm pe direct, multe dintre noi ne relaxăm atât de tare, mai ales în relație și mai ales într-o căsătorie. Mi se pare că relația care trece la următorul nivel, este atât de ușor să te relaxezi într-o relație și să te pierzi, să te regăsești mai mult, dar asta ține foarte mult și de partener, să nu te lase, părerea mea. Sau să simți să o faci pentru tine și în al doilea rând pentru relația pe care o ai. Și tu ai avut glow up cu copil? Da. Săracul soțul meu, ce fail și ăla cu mine. Eu m-am cunoscut slăbuță și într-un an, șpang! Da, asta Make KFC! Da, am început să iau în greutate și evident că am luat și în timpul sarcinii și după ce am născut am mai luat iarăși niște kilograme, că m-a izbit o depresie. Da, credeam că ideea de depresie postnatală e o chestie ce durează 2 săptămâni, pentru că, îți este greu să te adaptezi la noul ritm. Ajunsesem în punctul în care urlam la Andrei și ziceam, nu-s eu în corpul meu, dăm niște pastile, că asta nu-s eu. Deci nu eram... Conștientizam că nu e bine, dar nu puteam să controlez și ajunsesem deja într-un punct în care priveam cu atâta seninătate moartea. Eram, wow! Oh my God! La un moment dat, totul are un sfârșit. Nu pot să cred că nu m-am gândit până acum la asta. Uite ce am descoperit. Adică ți se părea un happy ending. E copleșitor tot ce se întâmplă atunci. Adică sentimentele pe care le trăiești și nu vin dintr-o dată. Ai și copilul gata sau... Totul e step by step, așa. Totul e gândit. Și cumva toată iubirea asta se instalează așa în zile, în săptămâni. Și la un moment dat devine copleșitor tot ce simți pe interior. Și pornesc de la, sentimente bune, pozitive, dar toate astea pe care tu, ca om, nu prea știi să le gestionezi. Și nu ai voie să fii tristă. Și n-ai voie, dacă trăiești cel mai frumos capitol din viața ta. Da, n-ai. Dar cât timp a durat perioada asta de depresie postnatală? Cred că dura și până azi, dacă nu începeam să-mi pun semne de întrebare de unde a plecat totul și să mă iau să mă răscolesc din... Da. Plângeau, adică în mine iubirea s-a instalat pe loc. A fost așa. Vedeți cum e discrepanța asta? Unul plânge că s-a născut. Altul, da. Da, E firul poveștii și cred că de asta te trimite. Îmi spunea Mihai zilele trecute că a regăsit un pattern de-al meu, un Ava, dar pe care nu-l conștientiza neapărat. Și abia așteaptă să se întâlnească cu maică-mea ca să o întrebe, na. Pentru că eu reacționez negativ, adică
dau exemplu concret, diminețile noastre sunt foarte greoaie. Eu merg la sală, mă întorc de la sală, ei tot dorm. Sau fix atunci s-au trezit. Ea are niște tabieturi, trebuie să mănânce și acasă, deși mănâncă și la grădiniță, dar de multe ori nu mai prinde micul dejun pentru că aduce cu ultimul copil. Și e ultimul copil care ajunge și tot așa. Și asta pe mine la un moment dat mă înfurie. Că, bă, hai frate să schimbăm, eu fac eforturi, mi-am pus un deadline de un an de zile să pot să-mi schimb ritmul astfel încât copilul merge la școală, trebuie să fim capabili să ne trezim la o oră mai decentă. Mă rog, și îmi spune că eu mă înfurii fix pe comportamentul ăsta al Avei, eu făcând indirect aceleași lucruri. Și că sunt răsfățată. Și mă răsfăț. Și îmi dau seama că fix asta mi se pare un privilegiu să poți să faci asta, pentru că în același timp am un comportament de people pleaser. Și accept chestii pe care, pe moment, nu mă copleșesc, dar în timp și mă încarc foarte mult cu lucruri din exterior și așa mai departe. Dar nu pot fi people pleaser cu el sau cu copilul. Pentru că aia e zona mea, e mai safe space. E zona mea în care pot să fiu efectiv eu, dar în același timp conștientă că o iau ca pe ceva de la sine. Nu știu, probabil știi cum e relaxarea asta, că nu erai tu bine cu tine, dar faptul că te accepta partenerul tău în forma pe care o aveai. Eu mă simțeam foarte vinovată față de el, adică el săracul încerca să-mi explice că mă acceptă. Conta, că intrasem într-o bulă de aia în care normal că râs, că ai sâni. Tinere de Alexandra. Ce-a făcut Alexandra? Ce-a făcut Alexandra? Și de așa. Da, ideea este că nu trece prea curând. La mine nu s-a instalat depresia postnatală, nu s-a instalat prea repede. Au trecut niște luni până când am început. Eu nici nu am stat, că tot zicea Adelina la un moment dat că ea nu știa dacă eu m-am întors la muncă sau... Pentru că eu am început să lucrez undeva la o lună după naștere. După ce am născut, cam o lună de zile am început să lucrez. Mă rog, de acasă, era pandemie, aveam toată infrastructura creată astfel încât să mă pun în mișcare și m-a ajutat foarte mult și cumva lucrul ăsta, fiind angrenat într-un anumit ritm, nu avea timp să se întâmple. Și m-a lovit mult mai târziu și a fost super nasol și încă mai am stări, adică nu pot să zic 5 ani mai târziu, gata, am scăpat. Nu, mai am niște stări, vin super nasol, așa, nu știi de unde te lovești. Așa. Nu? Gândeam așa, e să ai un copil. Păi ți se instalează toate fricile pe care eu le am deja, adică posibile. Asta mai trebuie, doar de tine. Nu mai e doar de tine și părinții tăi, știi? Că eu sunt anxioasă numai la gândul că aș putea avea un copil și ce frici aș avea legate de copilul ăla. Toate. Vin la pachet. Da, în primul rând ai frica pentru tine, pentru că ce se întâmplă cu tine ce se întâmplă cu el, cu copilul, dacă nu așa. Și atunci tu te calibrezi. Știi că râdeam la un moment dat de ulciorul meu de la ochi, că mi-apăreau foarte multe ulcioare când eram copil și acum la primul sen m-am dus la doctor și am bifat toate astea. Tratament, nu știu, tocmai pentru că am alte criterii. Eu mă gândesc că, dacă eu nu sunt ok, nu pot să-i ofer copilului meu. Da, uite și punctul ăsta de vedere mi se pare unul important, că pentru o mamă nu e greu doar dacă pățește copilul ceva, e greu și dacă pățește ea ceva. Da, tinzi să te martirizezi cumva ca mamă până nu. Eu am avut asta. Niciodată. Dar am plecat fix de la treaba asta, să nu fac asta. Adică a fost un mindset, cred. Cred că contează foarte mult și cum ai fost crescut, educația și familia. A fost în familia ta. De exemplu, eu nu am fost neapărat un copil dorit, să zic așa. O să sune rău, dar nu e atât de rău precum sună. Au acceptat-o până la urmă. Eu am fost o greșeală, adică nu s-a vrut și aveau câteva luni de relație, ceva de genul ăsta. A rămas mai gravidă. Deci a fost să arăți tu. Asta să fie Da, ideea este că mama a vrut să facă avort pe vremea aia, 96. În 96 mama avea 20 de ani, adică bineînțeles că bunica mea, ca o femeie toată firea, a zis, băi, ești tânără, aia ești, știi? Ce să mai... A fost o greșeală,
îl dăm afară și asta e. Lucruri cu care sunt perfect de acord, adică nu m-a afectat acum în momentul de față sau să nu vă imaginați că părinții mei vreo secundă s-au comportat, nu, m-au iubit extrem de mult și mă iubesc în continuare extrem de mult. N-am simțit nicio secundă, tocmai de aici libertatea de a-mi povesti, pentru că nu mă afectează. Dar vreau să spun că asta a fost primul gând, bă, nu-i momentul, nu-i ok, suntem prea tineri, hai să... Și, bine, ulterior bunicul meu a zis, vă omor pe toți dacă scoateți copilul trebuie să trăiască și ok, și-au decis să... Dar vezi, au crescut greu, pentru că erau tineri, s-au mutat într-o garsonieră în care, exact, a fost mare presiune, n-au avut ajutor, ei când s-au mutat cu mine în garsonieră aveau un pat, atât. S-au mutat cu un pat, efectiv. Și nu am simțit absolut nimic din ce a fost. Ei n-au nevoie de mai mult. M-am simțit iubită și în continuare mi-am dorit copil la fel de tânără ca și ea. Adică tot timpul am spus, eu vreau să fiu o mamă tânără. Vreau la 21 de ani maxim să am și eu copilul meu. Uite-mă la 30, nu am copil și nici nu mă simt pregătită pentru așa ceva și nici nu mă simt presată social, deși bunica mea mă sunase zilele trecute să-mi spună să merg la preot, că sigur am coloniile legate și mă rog, ăsta e un alt subiect, dar asta e motivul pentru care nu mă mărit și nu mă căsătoresc, dar realitatea este că nu mă simt pregătită, sincer. Și deși prietenele mele în jurul meu cam una a mai rămas, două au rămas nemăritate, chiar mă gândeam că Nu suport, știți, trendul ăla pe Instagram cu people my age, cu kids, da. eu pe plajă, nu știu ce, trăind și eu cu cățelul Freia. E incomparabil, viața fiecare și-o croiește după propria dorință, nu e comparație, nu există comparație. Da, dar tot există această presiune ca femeie, că eu am auzit de multe ori, vezi că un bărbat poate să facă copii până la 70 de ani, dar tu... Asta e adevărat, tu din punctul de vedere, tu ești mai mică. Tu mai ai timp, da. Simt cumva o presiune, o teamă că n-aș mai putea, pentru că foarte multe femei din jurul meu nu pot să facă vor și nu pot după 30. Nu știu, te aud foarte mult. Dar în același timp nici să-l fac și să... Nu mă simt, cred că nu ești pregătit niciodată, dar în același timp... Nu o să fii și atunci când ți-l dorești și îl proiectezi și... Avem prieteni care au muncit să meargă pe direcția asta și tot i-a lovit vestea și normal că nu conștientizezi, știi? Ca și acum, noi ne-am gândit, mai în glumă, mai în serios, facem un podcast, dar când v-ați pus microfoanele... Da. Adică... Exact. E nevoie de puțină... Eu am simțit altfel presiunea asta. Ai mei nu-l cunoșteau pe Mihai când am rămas sărcinați. Nu cred. Nu locuiam împreună. Nu cred. Nu locuiam împreună. Mihai? Ce vagabond! Părinții lui Mihai mă văzuseră de, nu știu, 2 ori, probabil. Deci noi nu eram foarte într-o relație consolidată, să zic așa, ca să treacă la nivelul următor. Și firesc ar fi fost și însărcinată fiind să fiu cerută în căsătorie, nu? Să facem repede cununia civilă, ca să îi por numele, să vină copilul pe... Imediat că nu se vede burta. Asta, Da, să nu zică lumea cât a luat pentru copil. Pe certificat, voi vă dați seama și am decis împreună să dăm vestea separat. Da, ai lui să afle de la el, lui de la mine. Era tare invers. Care au reacții nasoale sau ceva, măcar să nu fie expus și celălalt să fie într-o poziție nasoală. Bunicii între ei s-au cunoscut cu o seară înainte de botez, de exemplu. Adică nu am bifat nimic din ce societate aș dori să la tine, da? Și taică-miu a avut o reacție foarte ciudată, cumva, pot să mă gândesc la perspectiva lui, pentru că necunoscându-l, cineva a lăsat-o însărcinată pe fisa. Gravidă, la 30 de ani, 28. Copilul meu, 28. Așa, și după care, mă rog, mi-a dat un exemplu din sat de fată
din flori, să n-ajungi și tu la fel, să ai un copil din flori. L-am asigurat că nu, dar după aceea nu venea cererea aia în căsătorie, nu venea certificatul ăla de căsătorie, vine copilul pe nume și nu porți numele, dar aveți nume diferite și tot așa. Și cumva a fost tot timpul o supărare și cred că încă o are, pentru că noi am făcut și lucrul ăsta ulterior, ne-am căsătorit, dar ne-am căsătorit din alte considerente, nu neapărat că ne lipsea certificatul ăla. Dar cred că a avut tot timpul supărarea asta că nu s-a întâmplat la momentul potrivit. Pentru că, presiunea rudelor, mediului... Uite, să știi că și eu gândesc la fel, adică eu nu mi-aș dori să nu fac un copil înainte. Da, îmi doresc, mi se pare că... ce? Nu știu, consider că viața are un curs, așa, nu știu, cred că trebuie să fii cerut, trebuie să faci pasul ăla, nu neapărat să faci o nuntă, dar să-ți scoți actele, să... Avea o altă situație, dar eu mi-aș dori. Parcursul ăsta și... Poate într-un mod ideal se întâmplă, dar uite, la un moment dat toată presiunea asta s-a simțit și în relația mea, știi? Și la un moment dat îți spunea lui Mihai, dar tu nu mă vrei, dar... Pare că vrei să ne spui ceva, Adelina, scuze, dar înțelegi ce râzi. Adelina, tot nu văd că ești tot abținut, așa, tot, mereu poate de să vorbim așa. Eu l-am cerut pe Andrei. Cred. Mai Poftii? Ce atitudine, femeia a luat atitudine. Nu mă cei? Nu m-am pus în genunchi. Te rog frumos să fiu. Nu i-ai luat inel, adică? Nu i-am luat inel, oricum mi-a zis la un moment dat că îi se par stupide inelele de logodnă bărbătești și am zis că nu există. Măcar pe ăla să dai bani. Dar stăteam pe atunci la întorsura Buzăului, făceam mâncare ca o sclavă și mi s-a prins mie un beculeț în cap și am zis, da, suntem împreună de 2 ani. Noi am stat practic cumva împreună din secunda în care am decis că suntem într-o relație. Adică am fost așa mereu sudați și am zis, eu până când îi spăl chiloții, gătesc și toate cele, adică... Fără nici statut. Și mi-am dat seama că nu am avut niciodată discuția cu el de dacă el e de acord cu căsătoria măcar. Comportament de nevastă în corp de iubită, sau cum erai? Da. În rol de iubită. Și am spus un pic, dacă el nu vrea căsătorie, dacă el nu vrea copii, adică nu am avut discuția asta în mod concret. Elementare. Da, nu știu, am vorbit cumva așa despre ideea de familie în general, dar niciodată pe noi. Și poate mă trezeam că am așa de alții, nu de... Și era la calculator, am intrat peste el, cred că eram încă murdară pe mâine, am intrat peste el și am zis, da, tu mă ceri sau nu, ca să știu ce fac. Nimic. Deci am fost la modul că eram de 2 ani împreună. În momentul ăla, dacă îmi zicea că nu, de ce aș vrea să fac asta? Adică mi-era clar că s-a terminat. Adică mereu am funcționat așa destul de trigăruită. Și s-a uitat omul meu la mine și a zis, da, adică acum? Dar nu era clar că o să ne și căsătorim, adică nu... Zic, bine. Secunda 2 eu și Andrei ne căsătorim. Scris la prietenele mele. Nu cred așa ceva. Știe? Deci femeia a rezolvat totul foarte ușor. Foarte simplu. A dat anunțul imediat. Da, și după am zis lui că în momentul ăla, stai un pic, că eu ți-am zis, dar cred că ar trebui să mă ceri tu. Și știu că stăteam întinși și în pat, ne-am uitat la un film, ne uitam de acum în tavan. Bombă, asta trebuia filmată, pusă, ecranizată. Purtam un tricou care era al lui, pe care scria Sexiest Man Alive. Good. Și am zis că ar trebui să mă ceară și el mi-a zis, păi eu te întreb. Eu zic, tu vrei să fii soția mea? Și venea Crăciunul, erau toate magazinele închise și n-au putut să-mi ia inel de logon. Am plecat la Botoșani și le-am zis alor mei că m-a cerut Andrei și mama... N-aveam inel. Și mama, ai mei m-au crezut. Păi n-aveai dovada. Da, și când s-au deschis magazinele, am mers cu Andrei și mi-am luat primul inel de logodnă care era mărimea mea într-un magazin. Amor. Doamne, cred. Da. Deci Mihai îmi spune, eu la un moment dat vă spuneam de presiunea asta care venea din exterior, pe care începeam și eu să o resim, burta creștea, el nu mă cerea, eu nu aveam nicio perspectivă. Tic-tac, tic-tac. Tic-tac, tic-tac, da, și la un moment dat, tu nu mă vrei? Și Mihai îmi spune,
îmi spune o să o fac când consider eu că este momentul potrivit și mă uitam la bordul meu. Atât de spital! Scoați-ți copilul! Da, și mi-am dat seama ulterior, după ce am primit inelul la 1 an și ceva de ziua mea, când va avea aproape 1 an, urma să facă 1 an, m-a cerut în căsătorie și mi-am dat seama că mie doar atât îmi lipsea inelul. Eu de aici nu mai vreau nimic, eu practic voiam acea asigurare că mă vrea. Mie mi se pare că e și un click așa care se formează în creierul nostru ca femei. Uite, una din prietenele mele, deci a rămas însărcinată în relație de 10 ani. Au făcut nunta, au stabilit nunta tot și i-a spus, da, tu real când mă ceri. Pentru că el niciodată, ei au discutat, ea fiind însărcinată, au făcut nunta, anul ăsta în august fac 1 an de la nuntă și el n-a cerut-o. Și a spus, păi, dacă și ai zis, da, dar eu vreau întrebarea, momentul, inelul, nu știu. Și nu, omul efectiv nu a înțeles și nu înțelege în continuare, iar ea este frustrată de pe chestia asta, deși e un copil de 2 ani și e o nuntă la distanță. Da, să fie rușine. Da, lui Da, și băiatul ăsta să fie rușine. Da, adică pot să înțeleg, îl înțeleg și Cristi. Cheamă, putem să spunem? Cristi. Cristi să fie rușine. Ce rău pe fata. Este că îl înțeleg și pe el. Pot să înțeleg și pe el. Ce rău pe fata. Tu îți dai seama. Adică e puțin cam târziu. Iar ea spune târziu. Cristi, să nu spui că e târziu. Uite, de exemplu, vezi inelul meu. Este inelul meu de logonom, mi-am pierdut piatra și acum pot fi oricând cerut a doua oară și o să accept un alt inel. Poți să faci la fel, nu? Da, Cristi, corect. Cum ar fi să punem și pe Instagram, știi, toată lumea să știe că eu spun și mă, Cristi, când la ceri, zic că, ce se întâmplă ăștia? N-au avut nuntă, am uitat sau ce s-a întâmplat? Rewind. Da. Toate chestiile trebuie să aibă sensul. Corect. Da, asta zic că dacă pentru tine e important așa, asta este sensul tău și e normal să fie așa. Doar că nici să nu fii dezamăgită sau surprinsă de cum se întâmplă lucrurile, că nu tot timpul sunt. Da. Noi, de exemplu, ne-am căsătorit, pot să spun și asta? Pot să spun? Are aprobarea de la Mihai. Noi ne-am căsătorit pentru că la un moment dat era incertitudinea politică și pentru că ne-am gândit că în cazul în care migrăm în UK, unde Mihai a locuit mulți ani, să beneficiez și eu de beneficiile pe care el le avea puse la dispoziție. Din interes, Mihai. Bine să m-am căsătorit, da, dar nu e conștient. Toată lumea a fost conștientă de asta, da. Mihai este rezident și beneficiază rudele de gradul 1 și copii. Da. Și pentru banii lui. Măi, serios, da? Mie mi se pare real, ca femeie, mi se pare onorabil să iei numele soțului, adică partenerului, sincer. Da, așa mi se părea și mie. Acum mi se pare un pic ciudat, sincer, nu știu. Mie mă pare ciudat, da. Pot să mă despart de numele meu. Serios? Da. Sper că ți se potrivește atât de bine numele tău de familie actual. Da, am simțit că pierd ceva, sincer, nu știu dacă am spus vreodată treaba asta, dar am simțit că pierd ceva. Mi-am pierdut așa o parte din identitatea mea. Da. Că să păstrezi și... Da, dar și devenea oricum complicată. Adică oricum mi se pare că sunt niște proceduri extrem de complicate. Noi ne-am programat la cununia civilă și eram foarte relaxați, pentru că Mihai considera că toate lucrurile se fac simplu, adică natural, ce dosar de analize, ce... Și a devenit așa o saga în care ne-am trezit, noi cum am ajuns aici, că totul trebuia să fie așa foarte fain, analize cu nu știu câte zile, dosar depus și am pierdut data la care ne programasem și ne-am căsătorit în ajun de Crăciun. Ce frumos! Pe 23 decembrie. Da, mie mi se pare ciudată chestia asta cu numele, mai ales că nici tu nu ai frați. Cumva dacă aș avea un frate băiat, nu știu, eu mă gândesc așa că... Da, exact, e chestia aia dubioasă pe care n-am avut-o până acum. Deci eu până acum vreo 5 ani, să zic, mă gândeam mereu, abia aștept să mă mărit și să mă cheme cum îl cheamă pe soțul meu, nici nu mă gândeam cum o să-l cheme, poate ar fi avut un nume nașpa, nu, abia așteptam ideea asta. Acum și ne-am căsătorit. Da, și nașpa și frumos numele, parcă toți sunt, dar eu sunt...
Nu știi. Eu simțeam, trebuie să vă povestesc, fosta mea colegă care a fost căsătorită, au divorțat, dar și-a păstrat numele, după care s-a recăsătorit, a preluat numele celui de-al doilea soț și la un moment dat a divorțat și de el și a zis, eu am încheiat cu treaba asta, e clar că căsătoria nu e de mine, mă întorc la numele meu de fată. Nu puteai să te întorci, pentru că trebuia să te întorceai la numele cu care ai intrat în căsătorie, nu cu care... Da? Și a trebuit să facă tot felul de chestii din astea, să schimbe numele administrativ, cu... Așa complicat e. Procedură destul de... Da. Și mă gândeam așa, pe de altă parte, prietena mea care îmi spunea tot timpul, Valeria, tu trebuie să intri în energia numelui lui, nu trebuie să rămâi în energia ta. Nu știu cât credeți, eu nu... Tu ești cu Dotera, spune-ne. Cred multe detalii, aveai și tu mâini în geantă. Cine ne scrie, Daniel? Zara. Din nou. Zara, mulțumim, Zara. Da. Din nou și asta mi se Zara. pare o chestie. Ok. Cumva lipsită de rațiune, că ce contează dacă este numele meu de familie și numele tău de familie, nu mi se pare neapărat necesar să iau numele tău, pentru bărbat este ceva important, că îți pui amprenta cumva total, pe femeie este, da, ce ți-e rușine să zici că ai numele meu de familie? Nu mi-e rușine, de asta sunt de acord să-l iau, chiar dacă numele meu de familie era mult mai frumos decât al tău. Cum? Gerasim. Mamă, sună anume de preot. Da, sunt și foarte mulți medici cu numele Gerasim și e și prenume, asta e. Ok, da. Și e nume biblic. Ce ești, Adelina? O sfântă. Doctor. Doctor's marketing. Dar eu am o altă întrebare. Vi se pare că la început, la primele date-uri, trebuie deja să pui discuția asta pe masă, dacă își dorește să se căsătorească și să facă copil? Dacă vrei să fugă, nu. Și zicea așa Adelina, și mie mi se pare că da, pentru că zicea așa Adelina, te trezești în relație de 4-5 ani, că îți spune partenerul tău, bă, de fapt eu nu vreau copil. Păi da, nu la primele date-uri, la primele date-uri nu... Păi nu l-întrebi, avea copil cu mine, să te însori cu mine, întrebi cum vede el o relație, adică își dorește chestia asta, unii știu, nu contează femeia sau bărbatul. Că depinde și de vârsta pe care o duci, că dacă cred că poți să ai, dacă ai 30 de ani, da, e o discuție pe care o poți avea la primele date-uri. Dacă ești pe la 20, păi ăla zici, nebunul, stai un pic că nu fac mâine copil cu tine, ce-i cu tine? De ce mă întrebi așa ceva dacă nu vrei acum? Da, și se depinde cum pui problema, pentru că sunt oameni care nu-și doresc copii deloc și știu asta. Mi se pare frumos să zică ei. Onest cu tine și să știi tu ce-ți dorești și atunci să vezi ce cauți în cel de lângă tine, pentru că, într-adevăr, da, una e care sunt obiectivele tale la 20 de ani și alta e la 28-30. Eu, de exemplu, am știut ce vreau. Mi-am dat timp să ies într-o relație și să-mi dau timp să mă vindec și la un moment dat eu am știut ce vreau. Eu nu mai am timp de pierdut. Și atunci când l-am cunoscut pe Mihai, mi-a fost foarte simplu să știu ce îmi doresc. Și el îmi spune destul de des asta. Dacă tu nu știai ce vrei, noi nu ajungeam aici. Și la un moment dat, când s-a întâmplat să rămân însărcinată, noi nu locuiam împreună. Mă rog, ne rețineau niște lucruri. Faptul că fiecare avea cât un motan, erau mai administrative. Se băteau? Pandemie, erau niște lucruri care nu se pupau neapărat din punct de vedere cronologic, dar eu am rămas sărcinată. Și ce facem aici? E o răscruce, nu relația asta. Pentru că dacă nu aveam discuțiile astea și dacă nu știam ce-mi doresc eu, el poate nu se alinia la realitatea mea. Că până la urmă nu aveam niciun angajament unul față de celălalt și eram doi oameni maturi. Iar eu cumva mi-am asumat la un moment dat, i-am zis, băi, știi ceva, eu sunt ok și nu te oblig la nimic, este decizia ta, dar eu sunt ok să rămân eu așa în stadiul ăsta, pot să-mi cresc singură copilul, am ajuns la o independență financiară care să-mi permită. Dacă nu am niște părinți care mă pot ajuta și sunt într-o dinamică în care îmi permit, dar nu vreau să pun presiunea asta pe tine. Da, pentru că am fost amândoi asumați când s-a întâmplat. Și atunci aici vine maturitatea, pentru că odată ce ai discuția asta, sau nu ai, și ajungi într-un stadiu în care trebuie să alegi, un bărbat imatur nu ai nevoie de el atunci. Da.
Și asta eu cred că e foarte important să știi ce vrei, că dacă tu nu luai atitudine acum 2 ani, după 2 ani de relație și nu te duceai spre el, poate el era ok sau și Mihai, la un moment dat m-a întrebat, dar ce-ți lipsește, ce nu te împlinește, că noi stăm ok, adică bebe crește, e bine, se dezvoltă ok. Consider că contează. Înțelegem care e diferența dacă te ceri sau nu. Se schimbă cu ceva, lucrurile trebuie. Da, contează foarte mult bărbatul din punctul meu de vedere. Uite, pentru că eu în nicio relație nu am pus problema căsătoriei sau a copiilor. Efectiv, nu prin faptul că nu am simțit. Nu am pus presiunea asta. Presiune, e mult spus, dar n-am discutat. Am zis tot timpul că îmi voi da seama dacă simt că el e și că trebuie și că îmi doresc, atunci voi începe discuțiile. Da. Până atunci nu, și pentru că nu am simțit, nu au fost discuții în sensul ăsta. Și uite, în relația actuală mi-a spus că apreciază foarte mult faptul că n-am pus presiunea căsătoriei pe el. Pentru că în relații anterioare pe care le-a avut el, a avut presiunea asta și a fugit. Din diverse motive. Nu știu dacă neapărat asta, nu știu dacă... Cred că nu e vorba de presiune, este de a fi tu sinceră cu tine și ce-ți dorești tu atâta timp cât nu vrei, nu te vezi în momentul ăsta, nu ești pregătită să ai un copil, e normal să nu proiectezi asupra celuilalt. Copilul și pe mine m-a scos din ritmul meu și nu mă vedeam. Părinții mei cel puțin îmi spuneau că nu, tu o să muncești până o să mori, tu nu o să reușești vreodată să ieși din birou ca să cunoști pe cineva și să ai gândul ăsta. Nu se pune. Dar odată ce se face un click în tine, automat proiectezi mult mai bine. Am venit Ava în studio. Ava e ok. Da, credeți că puteți avea, ați fi putut avea, de fapt, o viață împlinită și fără copii? Sau se poate să trăiești foarte bine fără copii? Da, că e singura viață pe care o cunoști înainte. Adică nu știi cum e să ai un copil până nu l-ai. Da, dar ce frumos vorbește Valeria! Și dacă alegi chestia asta asumat, eu cred că multe femei, în special, au chestia asta, te trezești pe la 50 de ani și zici, bă, da, totuși ce ar fi fost? Cum ar fi fost? Da. Adică mi-ar fi greu să iau decizia asta radicală, chiar dacă am o viață super ok și mi se pare mișto să nu am niciun stres, să nu am nicio frică, să fiu responsabilă doar de mine, dar sunt convinsă că mai târziu aș avea asta, bă, da, ce-ar fi fost dacă, totuși? Eu cred că în continuare ține de bărbat. Îmi pare rău că susțin chestia asta, dar așa e. Și aici am exemplu pe prietena mea, Iulia, care până la 35 de ani nu și-a dorit un copil. A spus întotdeauna, eu niciodată în viața asta eu nu o să fac. Nu mă văd, nu vreau, exclus. Am întâlnit omul potrivit și a zis, da, mă gândesc și îmi doresc. Adică, cred foarte mult în chestia asta. Să dau în relațiile actuale sau în oamenii, dar știți, bărbații ăia care stau în relații de lungă durată, mult timp, și îi spun că ei nu sunt pregătiți să treacă la nivelul următor, nu știu? După care ajung fix în etapa în care cunosc pe cineva, ies din relația aia și fac imediat. Și imediat se întâmplă. Da, am văzut și eu multe persoane. Da. De fapt, nu era persoană. Exact. Când ajungi în relația potrivită, vei ști. Da, așa e. Cred foarte mult și în chestia asta, că unele lucruri se întâmplă sau nu se întâmplă cu un scop. Adică e ceva ce... În tine e un click, la un moment dat se face un click. Dar dacă nu se face click-ul ăla cumva lângă persoana potrivită. Pentru că dacă tu ai ajuns la 50 de ani și te întrebi cum ar fi fost dacă, e clar că nu ai atras acea persoană. Avem și noi prietene care au ajuns, nu la 50, dar 40 plus, care consideră că tic-tacul ăla a trecut și bă, ce-am realizat? Da. Dacă te uiți la ele, au super vieți, fac o grămadă de chestii, au văzut jumătate din lumea asta, au vieți mișto, dar nu au acel lucru care le împiedică pe ele acum să se simtă împlinite. Familia. Din perspectiva mea, mi se pare că nu toată lumea e făcută să aibă copil și nu înseamnă că nu asta era traiectoria ta. E clar că asta era drumul tău și nu te împiedică nimic și nimeni ca la vârsta aia să adopți. Da? Întotdeauna ai varianta asta de a adopta un copil, din perspectiva mea. Dar omul de lângă tine face toată treaba, pentru că aici, intervine treaba aia cu
am alergie la. Mă ajută cu copilul. Nu te ajută cu nimic, sunteți doi, l-ați făcut amândoi, trebuie să se implice amândoi, nu mă ajută soțul sau ești norocoasă că te ajută. Da, zici că e unul random la de pe stradă. Da. Intră și ajută-mă și pe mine, copilul ăsta. Și el acolo, nu că e implicat. Și nu știu dacă... mie mi s-a întâmplat, Adriana, spune-mi tu dacă ți s-a întâmplat, dar... Știi când un tată este, dacă, de exemplu, să iasă Mihai cu Ava în parc, mamă, ce tată! Aha, știi? Da. Dar dacă tu ești cu copilul în parc, nu te confruntează nimeni. Este o normalitate să faci asta. Mi se pare că chestia asta este acum în ultimii ani, pentru că eu în toată copilăria mea, într-adevăr, tata muncea mai mult și mama muncea, dar petrecea mai mult timp cu mama, însă tot timpul weekendurile eram cu tata. Tata m-a învățat să fac toate sporturile, tata m-a dus la patinoar, tata m-a dus la karting, tata m-a dus cu rolele, cu bicicleta, cu el, făceam tot, adică nu exista să nu am timpul meu cu el. Și, pot să susțin că la fel se întâmplă, dar nu sunt excepții, într-adevăr. Pentru generația aia, cred că sunt multe excepții. Dar e perfect ok și dacă îți dorești să muncești, e perfect ok și dacă îți dorești să stai cu copiii toată ziua, e perfect, e viața ta și ți-o proiectezi așa cum îți dorești pe scopul și dorința ta. Dar dacă nu ai omul potrivit cu care să simți să faci toate lucrurile astea, rămâne what if. Da. Ar fi mișto să ne spună și oamenii, femeile, opinia lor despre că sunt femei care aleg să nu muncească și să-și crească copiii toată viața și să rămână așa, și sunt femei care aleg doar cariera și poate nu vor să facă copii, sau cele care le bifează pe ambele, Valeria și Adelina. Și atunci mi se pare ideal, dar mame de succes le-aș numi eu. Nu e ideal, adică nu știu dacă este ideal. E ideal orice vrei tu să fii, adică... Corect. Toate variantele funcționează atâta timp cât tu ești ok și liniștită. Întotdeauna va exista o urmă de vinovăție. Dacă mă întreb pe mine, eu de multe ori mă simt vinovată că poate aș putea să petrec mai mult timp cu ea, că nu mă mai întâlnesc cu momentul ăsta, că ieri nu mai seamănă cu mâine și tot așa. Dar în același timp, eu vreau ca Ava să știe despre mine că mami e foarte mișto și că face lucruri care o fac fericită și că face ce-i place și asta să-și proiecteze și ea. Și că poți să dorești lucruri. Exact, deci exact. Și că ți le oferi singură, n-ai nevoie de un Da, măcar să... Tu dacă nu știi ce ai dreptul să visezi, nu o să te duci niciodată în zona aia. Și mă mai gândeam la o chestie. Eu mereu mi-am dorit familie și să fiu mamă. În capul meu asta a fost bătută în cuie, ca asta mă vedeam pe viitor, eu fiind mămica cu job care își face în continuare toate lucrurile, eu le voiam pe toate. Da. Chiar dacă îmi doream o familie, tot am simțit presiune din jur, că voi când treceți la când faceți copil, ar trebui să, adică... Vine acum întrebarea... Când le faci pe al doilea? Exact. Și când îl faci pe al doilea. Și mi se pare... La ce cameră mă uit? Acolo. Mi se pare cea mai nesimțită întrebare ever. Am zis că o să o înțeleg în momentul în care devin mamă și o să o pun și eu. Să vă fie rușine care întrebați pe cineva când face un copil. Nu se întreabă așa ceva, nu poți. Deci nu ai unde să știi dacă își dorește persoana, dacă poate și prin ce trece. Exact. Să vă fie rușine. Rușine! Da. Și se întâmplă asta cu... Uite ce copil reușit ai, nu mai încerci a doua oară? No. One and done. Da. Și există și mamele alea, și aici o să o citesc pe mătușa mea, care a făcut 2 copii și mătușa de-a mea era la fata ei în Germania. O punea Și, da, Mihai și Valeria, trebuie să vă arătăm și vouă TikTok-urile ca să râdeți și noi de data viitoare. Sunt atât de fac din astea. Păi s-au găsit, da. Da, și voiam să vă spun de mătușa mea, care mi se pare o mamă extraordinară, care a făcut 2 copii și l-ar fi dorit și pe al 3-lea, însă și-a dat seama că nu va avea timp și pentru al 3-lea. Adică cred în sufletul meu că undeva există un regret că nu-l face sau că nu l-a făcut, că deja are 46 de ani, nu mai cazul, dar cred că dacă situația poate financiară ar fi fost altfel,
să aibă un ajutor sau... Cât de scump e să faci un copil. Da. Și tocmai din dorința de a le oferi tot ce mai bun și de a nu le lua lor ceva ca să-l facă și pe al treilea, a zis, asta e, prefer să mă opresc aici și că atunci înseamnă, frate, că sunt femei care își doresc și uite că se întâmplă și femei care andă cum o fi. Da. Asta vorbeam și eu cu iubitul meu, că există două tipuri de oameni. Ăia care sunt total nepotriviți să fie părinți și nu ar trebui să facă în viața lor și nu se gândesc nici o secundă. Hai să facem un copil. Hai. Și ăia care ar fi foarte potriviți în rolul de părinți și stau și se gândesc, oare e ok? Dar oare putem să-i oferim un stil de viață mișto, așa cum Trist mi se pare. ar merita să aibă? Mie trist mi se pare că, și noi avem prieteni care au mai mult de 2 copii și se văd diferențele. Oricum nu mai ești același părinte și pentru al doilea copil. Dar la 2-3 copii să faci și diferențe din astea de timp, de energie, de iubire, se simte. Și eu am simțit. Eu am fost primul copil și am fost primul copil timp de 9 ani. După care a venit sora mea. Intrusul. Da, și n-am mai avut nicio aceiași părinți, dar nici sora mea nu a crescut cu aceiași părinți pe care am avut eu, da? Probabil că și asta, pe lângă multe altele adunate, și asta contribuie la ideea mea că nu mai vreau al doilea copil și e foarte asumată treaba asta, deși uneori mai intru un baby fever sau ceva, mi-e dor de Ava mică, nu mi-e dor să țin un bebeluș în brațe, mi-e dor să o țin pe Ava bebeluș în brațe. Da, dar mi se pare mult prea subiectiv și intim tot asta cu când faceți copil, când al doilea copil. E prea frumos ăsta, nu vedeți ce copii frumoși faceți, mai faceți unul. Da. Mai taci. Da. Ava care este în spate și se plictisește. Bună, Ava! Mi-a zis Ava de curând că anul trecut a fost primul an în care am luat parte la organizarea unui festival de cafea. Pot să spun numele, nu? Că Felicitări! Slow Coffee Festival. Și a fost prima ediție la Romexpo. Prietenii noștri, fondatorii festivalului și oamenii care au acest spațiu, că nu sunt atât de bogate. Mulțumim pe această cale. Așa. Ne-au băgat în organizarea Slow și am intrat în această poveste frumoasă în care inevitabil am implicat-o și pe Ava, că era cu noi la filmări, la așa, în comunicarea de Slow pe partea de Kids Corner și așa, era și ea acolo prezentă cu noi și mergea, chiar dacă stătea în spatele camerei ca și acum, era tot timpul cu noi. Și era așa o dinamică foarte faină, dar acum, e foarte multă treabă pe lângă Slow, adică nu e doar despre Slow. Și zilele trecute mi-a zis, mami, anul trecut când organizați Romexpo, aveai mai mult timp cu mine, acum e din ce în ce mai puțin timp. Și mi se părea și mi se rupe sufletul. Dar în același timp, ea înțelege că mami cu tati lucrează și, e important să facă ce le place și timpul cu ea este foarte prețuit. Dar chiar aveți activități cu ea și faceți multe chestii împreună. Gândește că înainte veneau părinții de la muncă, zădeau să mănânci, făceau niște teme și te băgau la somn. Păi asta să știi că pe mine mă ajută foarte mult asta, pentru că altfel s-ar transforma într-un șantaj emoțional, dar eu sunt ferm convinsă că Ava are privilegiul de a fi cu părinții peste tot. Da. Și nu o lăsăm cu orele să uităm de ea, adică sunt niște cazuri excepționale în care, suntem seara plecați la festival sau whatever. Cu clientul meu cu care plec destul de des și petrec destul de mult, dar pe oriunde pot o iau și dacă cumva am lipsit mai mult cu o seară înainte, cu un weekend înainte, facem în așa fel încât să compensăm, să ne ducem la grădiniță 2 zile, de exemplu, să facem lucruri. Adică există legea compensației timpul cu ea. Deci te simți vinovată. Îți pare că creșteți foarte mișto și chiar vă implicați. Eu chiar vă apreciez pentru că eu mă simt super obosită cu viața mea în care nu fac aproape nimic. Ați fi timpul cu altceva. Deci nu există chestia asta că el sunt mai ocupată, nu ai copilul nici la vei responsabilă doar. Adică ziua are același număr de ore pe care tu ți-l divizezi pe activitățile tale. Nu știu, mereu alte persoane au fost într-o oarecare competiție, mereu am simțit chestia asta, că lasă că o să vezi tu când o să ai copil. Dar încă
Ia vezi, frate. Să vedeți și voi. Pe asta, da, eu încă o aud. Lasă că dacă ai fost la program, da. Nu, dar nu mi-a pus nimeni. Adică, știi cât câștigam eu când am rămas însărcinată cu Amalia, lucram în învățământ și nu aveam salariu de 2500 de lei pe lună. Nu aveam sub 2500 de lei pe lună. Nu o să zic cât am acum, că e firmă, că sunt alte sume, dar nu mi-a pus nimeni nimic în brațe. Pe de altă parte, nu o să fac nici eu. Am construit împreună cu Andrei, dar nici nu o să zic că mă enervează maxim o chestie în podcasturi. Când văd câte o femeie, câte un bărbat care apare într-un podcast și zice că mie nu mi-a dat nimeni nimic. Da, părinții mei au afaceri de milioane de euro, dar mie nu mi-a dat nimeni nimic. Ți-a dat oportunitățile, în primul rând. Ți-a dat conexiunile, ți-a dat oamenii, ți-a dat cercurile, dar alții se chinuie să ajungă. Dar fata, dar le-au dat un Mercedes din 2024 și noi suntem în 2026. Te gândești prin ce trec copiii aia? Nici nu vreau să-mi imaginez. Praznic. Adică câtă durere? Sau asta, eu am început pe zero. E un privilegiu, noi am început mult pe minus, adică adevărat, nu e nicio... Exact, nu e o bancă care să nu știe de noi. Credit peste credit, ia mai multe... Pe bune. Am avut un proiect foarte fain, întreg din una alta. Am avut primul meu proiect cu care am intrat în antreprenoriat și o să spun tot timpul treaba asta. Invizibil. Fana ei! N-ai asta pentru că eu când am citit brieful, m-am uitat la Mihai și i-am zis, băi, nu-s pregătită pentru proiectul ăsta. Și Mihai a zis, cum? Te așteptam. Da, și mă rog, am documentat un studiu făcut de unul dintre clienții noștri pe care au scos la iveală 6 categorii invizibile pentru societate, pentru care societatea nu face nimic, da? Și unul dintre ei sunt una dintre aceste categorii este antreprenorul la prag de subsistență, știi? Muritorul de foame, care, muncește, trage la aceeași căruță, plătește la stat, că n-a... Eu sunt acest muritor, da. Îi mai dau eu câteodată de la Fresh. Ia la sticla de apă, da. Îi dau dozele alea pe care mi le dau gratis. Sunteți rele, ce să zic, da? Poate după ce că te hrănesc. Și să știi că mai sunt și talente. Deci mă aflu dublu în categorie. Adevărat. Adică examenul este un talent antreprenor. Da. Din păcate. Să știi că de fața mea nu s-a atins nimeni să o macheze nici la nuntă. Serios? Tu ești din aia care se machează? Era virgină. M-am machiat la nunta mea cu Amalia în brațe. Incredibil. De cât avea Amalia? Vreau să vă poze. 5 luni și un pic. Mamă, cred că ești un make-up pe cinste. Real și eu cred că o să mă machez singură la nunta mea. Băi, nu mă așteptam, tu ești pe rele bună, jur. Poate nu te machez la nunta ta, dacă mă enervezi nimic. Atât am auzit. Am mai zis nimic, seara asta m-au să-l cer pe Daniel, că după ce mi-a zis Adelina, mi-a dat seama că trebuie să iau eu Adelina. Mamă, și ajungem acasă și văd pe cafetele Daniela. Da. Ce o să fiu la seara asta? Ați lăsat canapeaua în studio? A uitat cineva să încuie ușa. Încerc toate ușile. Mi-am uitat acolo. Că se încuie zi. Da. Acum când ne-am întors din vacanță, ne-au pierdut bagajul. Și eu, obosită după zbor și așa, am zis lui Daniel foarte serioasă că a doua zi trebuia să filmez cu Alexandra. Mie trebuie să-mi găsească bagajul, că eu mâine trebuie să mă machiez. Și el era, da, machiajele sunt problema din toate bagajele alea, fix machiajele. Da, cred că nu înțeleg cât costă toate machiajele alea sau nu știu. Zi, Alexandra, care e cuvântul ăla? Cine este? Cine e din asta cu bani, care nu... Bogat? Nu bogată, nu. Parvenit? Nu. Nu-mi vine cuvântul, lăsați așa. Scrieți în comentarii care este cuvântul pe care voiam să zic, că să-mi bat picioarele. Să-mi bat picioarele. Așa nu dăcea Danielei jocurile. Am putea să facem o spânzurătoare live.
Știți, să sune, să intre în direct. Vreau să sune telefonul! Panciu? Panciu? Domnul Panciu? Domnul Panciu? Panciu? Ce spuneți? Care este soluția? La voi râdeți, dar voi o știți? Era doamna la chestii, era doamna la foarte. Da. Tu te cum se cheamă? Să n-ai și rău, doamne. Da, ceva rău. Da, ar fi, Caterin. Da. Bine, comentariile cred că ar fi Deja sunt și așa. Da. Foarte mult episodul ăsta. experiența mea, comentariile. Da, Ți-a super. plăcut episodul despre copii? Mi-a plăcut cum am fost noi acum, că mi-am dat așa o stare de chill și nu m-am simțit la podcast. Că eu așa, în general, așa stau în casă și mă machează Chiar de că gând m-am și dau exact. cafea Și pe tocuri, că așa rezistă o relație. Stai pe tocuri, nu stai așa. Nu stau așa. Uita de unde a plecat. Da, mă, bă, ce-mi scapă cuvântul ăla, ce mă enervezi. O să zic în podcastul următor, o să mă duc acasă și să mă gândesc. Te rog, caută-l acum, eu nu pot să dorm la noapte. Te rog, caută pe chat. Pardon, în mintea ta, caută-l. Oamenii ăia cu bani care nu suportă chestiile ieftine și sunt... Mihai? Snob! De ce s-a venit cuvântul atât de repede, că n-am înțeles? Asta să vă întreb eu, păi când aveam acolo Dex online. Dex Live. Ești foarte deștept. Este. Încă una tu. De asta mă miră că ne-a primit aici. Da, și când văd o factură din aia de la Key Digital, să mă scuzați, o să fim invizibili, partea a doua. Eu vreau să-i sărg adresa de mail să nu mă găsiți. Cafetele. Nu mă iubește și de aia. Da, ne bucurăm că o iubești pe Valeria, să o iubești în continuare. Să ne iubești Câteva episoade. și în seara să te acasă. Da, în fiecare seară să iubești. Să faci niște stretching înainte. Să nu uiți să-i mulțumești foarte mult cât de recunoscătoare ești când ne lasă să facem asta. Teze acest episod. Da, Da. Asta e am făcut atâtea poze aia săracul. Doamne, nu ne mai suporta. S-a liniștit, a fost prima și ultima oară. Da, asta e și cu Copilul ăsta, cu copilul a făcut ședința foto cu copilul. Că tot vorbeam de bărbați. Nu doar la Nu, Dar nu, general. eu nu puteam să-i citesc expresia de pe Kim, nu dădeam seama de Nu avea expresie, era pe face. sunt gen... Ah, ok. Adică nu dădeam seama, oare l-am enervat, oare e ok, oare mă înjură. Poate am dat la viitoare dacă mai avem vreo șansă. Ce să... E tare. Am spus că avem data viitoare dacă mai vine. participă. Ok. Trăgeam al doilea episod dacă nu vă plăcea. A, da? Te lua acasă? Și pe tine te bate? Așa la Moldova, Daniela, trebuie să înțelegi. Și la moldoveni. Avem la moldoveni. Alexandra. Ce? Îl bat eu, că eu sunt... Soțul meu mi-a zis că nu că o să fiu singura moldoveancă nebătută. Și ai zis să faci puțin invers dacă tot l-ai cerut tu. Păi s-au inversat un pic rolurile acolo. Da. Nu pot să-l iau la trântă, că am încercat, credeți-mă. Maxim nu Doar să iau. cuvintele tale. Pot, mă. Andrei, nu despre tine se vorbea. Dar mă, Ce-am venit și un băiat foarte bun. Gata, terminăm. Acum terminăm. Stai să-și ia Daniela la revedere de la fanii ciudați. Unde mă uit? Unde mă uit? Te rugăm aici, te rugăm mai în față. Cum să spun asta? Angela! Angela! Deci suntem, cred că de câte ore suntem aici? Tot nu știm cum ne cheamă. Noi stăm... De 12 ore. 12. De 12 ore suntem aici. De 12 ore. Da. Ca să nu mai spuneți că nu muncim și că... Te rog. Dar nu, să țin eu. O să încheiem acest podcast. Vă doresc o seară plăcută și frumos. Stați puțin, nu. Să vă uitați pentru ea O să dacă... încheiem acest podcast. Vă dorim o seară plăcută și să nu mai înscrieți că am iubit. La revedere! Poți să fii și... Să pui un story cu o carte, să te credem. Și ridică-te. O, nebună! V-am pupat, gata! Dar poți să vin la un podcast în costum de baie. Comentați dacă vreți să vin în costum de baie. Îmi fac 100 de conturi. Da. Fake it till you make it. Poți să ajungi oriunde.
Amalia te iubește, mami, da, mi-ai plâns, feritar sfântul. Femeia trebuie să fie martiră. Cum adică înainte femeile creșteau câte 4 copii cu al tău? Ne postăm copiii pe social media? Eu nu-l postez. Pentru că încă nu l-am. Nu, deci a ieșit total din așa. Follow, share, subscribe.